Ok, hai să întoarcem, uite așa, și mergem încolo acum. Bum! Ok, acum ne întoarcem și mergem în partea asta la altă. Go, go, mama, go, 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 go. Bum! No, nu-i voie. Alea lui mama. Uite, în partea aia merge, ok, mama? Așa. Bum! Acum hai da înapoi, așa încet, încet. Ok, go! Bum! Și acum în partea asta la altă. Bum! Ok, hai, mama. Cameron, dă bibi la mama, ok? Good job, ai luat-o, dar nu băga în guriță, ok? No, sure. No, sure. Uite aici. Hei, Cameron, mama merge cu asta tău. Go! Go, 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 go! Boom! Hopa! Sus! Așa, întoarce-l în cer, mama. Come on! Cameron! Cameron! Cameronuțu! Hopa! Așa, întoarce-l încet. He, he. He, he. Ce faci, mă, mățulicule? Hopa!